Astăzi noi filmăm în ploaie și avem două Honda și amândouă să acord. Una e 2013, iar alta 2015 și vorbim despre diferențele între ele. Honda Accord deja se produce de mulți ani. Iar astăzi în modelele noastre avem 2.0 hibrid cu 200 de cai. Pe lângă toate, 2013 fiind până la restyling, iar 15 deja este după restyling, diferențele sunt minime și mai exact începe de la faptul că în unul dintre motoare s-a folosit plumb, iar în altul nu. Honda nu s-a gândit la diferență. Honda s-a gândit la preț, pentru că ei au făcut modelul ăsta mai nou și cu un preț un pic mai mare. Dar diferența nu sunt practic deloc. Suspensia este diferită și mai exact, în 2015 stă McPherson, iar în 2013 stă o suspensie obișnuită. La ambele avem cutie automată, ambele este în 6 trepte, varianta sport nu există, nici drive mod sport tot nu există. Dacă vrei să fii un pic mai rapid, îți rămâne doar să apeși pedala de accelerare și să zbori undeva în cosmos. Pentru că asta poate. Designul acestei două automobile nu s-a modificat deloc. Unica diferență care ar exista este greutatea, unde 2015 este mai greu cu 20 de kg decât 2013. De portbagaj avem volum aproximativ de 350 de litri și pe lângă toate, roata de rezervă absentează. De ce? Vă arăt imediat. Zona acoperită de către prelată este făcută pentru a depozita anumite obiecte. Dar deși Honda nu a pus aici roata de rezervă, trebuie să întrebăm. Honda, de ce? Materialele care au fost folosite în portbagaj, din păcate, sunt de proastă calitate. Din nou, Honda, voi faceți o mașină mai înaltă ca clasă și ca confort. Voi vreți să concurați, spre exemplu, cu Mercedes E-Class. Dar deși voi faceți în portbagaj așa materiale proaste. Pe lângă toate că el nu e de calitate, el încă nici nu stă strâns bine. Tot aici sunt poziționate și boxele. Consider că este o soluție destul de bună, pentru ca să nu ocupi spațiile din portbagaj, le-ai pus acolo, nu te încurcă, chiar dacă ai încărcat portbagajul full, nu le atingi, super ok. Și ține de ușa portbagajului. Unul la mână este ușoară. Dar deși ele nu sunt izolate... Dar pe deja am vorbit. N-ai vorbit. Că acolo izolare nu e. Păi, dar cu fă o atribuție... Ok. Super bine. Dar deși ele nu sunt izolate, mai rămâne de întrebat la Honda și de văzut dacă îți dai vreun răspuns. Dar deși ele nu sunt izolate, pentru că nu au avut bani. Reformulează. Dar deși ele nu sunt izolate, dracu știi. Asta e bună pentru Force, na samом деле. E normal. Iar deși ele nu sunt izolate, la momentul actual nici Honda nu știe. Așa e normal. Asta e bun. Ușa portbagajului este ușurică, nu este izolată. Dacă vrei să bați Audi, o leagă hodorogește, tot normal. Pentru Japonia, asta e ceva normal. Nu vă îngrijorați pentru aceste momente, dacă vreți așa mașină să cumpărați. Honda oferă o garanție a bateriilor de hibrid de circa 500.000 de mile, iar în America multe dintre aceste motoare au mers chiar și mai mult, fără nicio defecțiune. Pe lângă toate, după câte observați aici, nu este acel haos cum noi îl vedem la Toyota, spre exemplu, la hibridurile care le face. Aici atât e strict la subiect. Nu este nimic în plus, este totul la locul lui și asta e de lăudat. Bravo! Honda știe să poziționeze obiectele sub capotă. Dacă are defecțiuni, nu se întâlnesc. Rare ori când se schimbă bateria, dar asta din nou la un kilometraj foarte înalt. Și atât. Vrei acord? Cumpără 2.0 și mergi până când, nu știu, îți chic scaturile. Că altceva n-ai să faci.
pic să discutăm despre consum. Pe cartea tehnică este indicat un consum de circa 6-7 litri, mixt. Cumva, proprietarul spune că dacă mergi cu dânsa agresiv, stând în ambuteiaj prin oraș, e pleacă chiar sub 10 litri lejer. Stai, o leacuțică, nu e chiar 10 litri. Sare în vedere că dacă ar fi motorul fără baterie de hibrid, ar fi un consum de 10 litri. Însă, cu baterie de hybrid, avem un consum care nu depășește 7 litri, indiferent că e în oraș sau în afara acestuia. Șină pentru dinamic, dar ține de menționat că de la 0 până în 60 dinamica e puțin de tot. Adică practic, să spunem așa, un 50 la 50, dacă pe locuri este, pe locuri nu. De la 60-100 și mai departe, dinamica e bună. Viteza ei la care ies se simte bine, asta e 120-130. Deci când accelerezi cu dânsa un pic mai rapid și ajungi la 120 aproximativ, tu ai să înțelegi deodată ai să înțelegi că asta e viteza care ei îi place și e mai mult de atât nu vrei să o agresezi, pentru că motorul nu lucrează în turații mari, te simți ok și ca viteză, pentru că pe un autobahn, spre exemplu, nu ai nevoie de viteză mai multă și la capitolul ăsta e chiar bine de tot și ține de confort. Pentru clasa Accord e moale. Și dacă îți faci o diferență cu, spre exemplu, Ford Fusion, e mai moale ca Fusion. Dacă faci o diferență, spre exemplu, cu, nu știu, Chevrolet Malibu, cam la același capitol și ține de cât de moale îi. Cu altcineva, nu prea bine, aș avea cu cine să mai compar, dar nu cred că este nevoie. Pentru că tu dacă te duci să-ți cumperi o Honda Accord, fii sigur că la compartimentul cât de moale merge, crede-mă că ție o să-ți placă. Nu o să ai probleme cu capitolul dat. Cu mult mai mari întrebări o să-ți apară dar cât de repede merge. Dar despre asta noi o să aflăm imediat. Dar las că mă văd bine, mă aud bine? Da, deci, vrem să încercăm să facem starturi vesele cu aceste două Honda minunate. Motorizarea este identică, cum și-am vorbit mai devreme, dar să vedem, totuși, diferențiază cumva aceste modele, luând în vedere că sunt restyling și unul dintre motoare e cu plumb, dar altul e fără, și diferența de kilograme la viteză și la putere. Asta o să testăm acum azi aici. Să sperăm că traficul nu o să fie prea mult, testările se vor face până la 100 de kilometri. Adică încercăm totuși să nu încălcăm legea. Dar cine o să fie la volan, nu vă spun. Am ușa să vedem. 3, 2, 1. Suta. Este? Stai. Deci, la 3, 2, 1. Stai. Deci, la 3, 2, 1. Ușa portbagajului este ușoară. Noi putem asta să numim că e plus. Dar deși nu s-a făcut ca această ușă să se închidă cel puțin pe amortizoare, nu știu, pentru că în momentul în care vrei să o închizi, trebuie să o trântești. Nu capul
Pe dânsul dacă îi dai ușurel, ușor, se închide. Ia stai, Olea. Stai puțin. Ia. Aha, ia stai, Olea. Ta-dam! Stai, Olea. Deci eu, ca să închid ușa, trebuie mai tare. Nu, mai tare. Aici proprietarul zice că trebuie să te înveți. Aici trebuie să ai, știi, sunt. Opa! S-a închis! Trebuie să termini masteratul ca să închizi bagajul. Trebuie să termin, da? Ia. Dar și că oprești? Dar de ce să nu mă opresc? Ладно, hai să nu ne oprim. O, și nici nu s-aude că s-a închis. Ia stai. Mercedes. S-aude, da? Nu se aude odată sau nu bate capul. Trebuie cu o pleacă de vădășcă. Într-un final, am vrea un pic să discutăm despre prețuri și care ar fi situația reală astăzi pentru aceste Honda. Inițial, când au fost lansate, una în 2012, era cealaltă în 2014, au avut prețuri între 25 și 26 de mii de dolari. Iar astăzi, pe second hand în Republica Moldova, voi puteți găsi 2013 la un preț de circa 13.000 de euro, iar 2015 la un preț de circa 15.000 de euro. În diferență de concurenții săi, Ford Fusion și Chevrolet Malibu, prețul este adecvat. Vă mulțumim, cu voi a fost Moldrive, vă rog frumos un subscribe, un like și numai decât clopoțelul ca să vedeți când apar videoclipurile noastre noi. La revedere!